dacă ce soluție avem. Eu cred că la momentul acesta ceea ce trebuia să fie la lot a fost la lot. În plus, Florescu a crescut într-un an de zile foarte mult, a jucat permanent la echipa națională și cred că ar fi fost destul de dificil ca într-un meci ca cel cu Bosnia să aducem un jucător care joacă 2 meciuri la echipa de club, după care este 5 meciuri rezerve. Asta se întâmplă. Dacă stăm cu adevărat și vrem să vedem lucrurile în profunzime și nu doar să distrugem, sau mai sunt cei care dau cu părerea, fără niciun interes, dar fără să facă o analiză corectă a ceea ce este în vorba. De ce ăla? Găsesc soluții? Nu găsesc soluții. Nu zic decât de ce ăla. Asta este. Iar Florescu, ținând cont de perioada pe care a avut-o, a jucat, cred că, foarte multe meciuri, poate cele mai multe dintre toți. E adevărat că a fost vorba de meciuri amicale. Asta a fost situația cu Florescu. Iar Florescu nu a fost cel mai pro jucător de pe teren. Florescu a recuperat foarte multe minute, Florescu a închis foarte mult jocul și a suferit ca ceilalți în momentul în care am avut mingea. Dar asta este o altă problemă. Când discutăm despre un joc, putem să plecăm de la tot ceea ce s-a întâmplat, și din spate, și de la mișcarea mijlocașilor, și de la o anumită teamă, dar mă întorc la lucru esențial. Am avut 1-0, trebuia să rămânem cu acel 1-0, golurile nu le-am luat nici pe construcție, nici pe posesie, le-am luat din naivitatea noastră.